În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Iubiți părinți, împreună slujitori, iubiți credincioși, îți pui întrebarea cu multă profunzime și sigur sunt foarte multe răspunsuri. Ce înseamnă Crăciunul pentru un om care vrea să fie serios în fața lui Dumnezeu? Ce înseamnă această sărbătoare pe care o aștepți de la an la an, în care te bucuri de colindă, de masă, de cei ai casei, de prieteni sau vecinii care te colindă și pentru câteva zile în care ești relaxat, parcă se odihnește și sufletul în tine, nu doar trupul. Sunt multe cuvinte care ar determina această sărbătoare pentru omul profund. În primul rând, Crăciunul înseamnă lumină multă. Ne împodobim casele așa cum putem și geamurile și curtea cu lumină. Și în lumina de pe brad sau în lumina din fereastră sau în lumânarea aprinsă de pe masă, parcă apare o stare sufletească aparte. Ești mai odihnit sufletește. Un pic parcă masa are o altă conotație decât simplu ritual de a ajunge acasă, de a pune masa, de a zice Tatăl nostru, de a mânca repede, de a spăla vasele și apoi a te retrage. E altceva. E ceva ce îți place să vezi și să stai, parcă să-ți tihnească, zice ardeleanul și românul, să-ți cadă bine această lumină care parcă o meditezi, privind casa ta binecuvântată sau biserica plină de lumină. Mai există un alt cuvânt, uimire. Pentru omul de profunzime, această sărbătoare este o uimire. În fiecare an ești entuziasmat, ești uimit. De fiecare dată ești altfel. Ești uimit. În momentul în care trăiești sărbătoarea, uimirea te definește. Simți că realmente o aștepți cu bucurie și când tresare sufletul, când saltă în tine inima, atunci să știi că ești uimit. Și ești ca un copil care se bucură, care se entuziasmează. Mai este apoi, văzând acel mesaj al învierii din Evanghelie, închinarea, am zis eu, închinarea în tăcere. Așa cum au mers rând pe rând și păstorii și magii, s-au închinat cu uimire și cu tăcere. Este bucuria în care parcă nu mai ai cuvinte. Ai vrea să spui ceva și nu mai poți. Și atunci te închini bucuros în sufletul tău și plin de uimire. Este închinarea în tăcere, simți că orice spui este depășit. Orice cuvânt pe care vrei să-l spui nu se potrivește, e prea mic față de taina lui Dumnezeu venit în trup. E altceva, e mult mai mult. Limbajul nostru redus și restrâns nu ne poate oferi un cuvânt care să subsumeze, să pună o circumferință la această taină dumnezeiască. Și atunci te închini în bucuria aceasta de a nu zice nimic, ci de a simți misterul și atât. Aș vorbi despre bucuria lăuntrică pe care am amintit-o. Nu poți să primești Crăciunul tot supărat, tot supărăcios, tot ținând mânie, tot nu vorbind cu altul. Acea sărbătoare nu este Crăciun. În momentul în care tu ești tot îmbufnat și tot pe contră, tot timpul gata să dai replici acide, tu n-ai intrat în bucuria sărbătorii. Ai intrat cel mult în
mirosul apetizant al mâncării, în luminițele, știu eu, cumpărate de undeva și puse pe pom, dar în tine nu este lumină, în tine nu este bucurie, pentru că ai rămas același om vechi, cu aduceri aminte de supărare, de ținere minte a răului sau a greșelilor. Ori sărbătoarea Crăciunului vine și spune, tu trebuie să ierți, să uiți și să te bucuri. În tine, din tine vine bucuria. Tu în tine te întâlnești cu Hristos. Nu în estetica orașului, în becurile de pe stradă sau știu eu, în cumpărăturile din tine vine bucuria și iertarea și bunătatea. Și în fine, ca să străiești mesajul Crăciunului, trebuie să cânți. Colinda este cântarea omului vesel. Vă spuneam, doar omul vesel poate să cânte. Omul supărat nu cântă. Omul supărat spune cuvinte grele, urâte. Omul bucuros cântă. Iar cântarea de Crăciun nu este o simplă poveste, așa știu, vine mie să cânt sau să fluier. Este cântare cu mesaj. Prin colinda adevărată tu transmiți mesajul acesta al dumnezeirii. Îl transmiți din casă în casă, din suflet în suflet, din bucurie în bucurie. Din păcate am transformat și colinda în ceva după comoditatea noastră. Nu mai cântăm noi, o ascultăm de pe internet, iar dacă vine cineva să ne colinde, după prima strofă, cum zicea părintele, o și oprim, îi dăm banii și hai, du-te, lasă. Că noi avem totuși altceva de făcut. Dar bine că ai venit și pe la noi pe acasă, e bine, e bine. Așa, cu alte cuvinte, un pic de pudră de tradiție merge peste sărbătoare, dar nu prea multă, în rest ne deranjezi. Dacă ne cânți toată colinda cu toate versurile, și atunci acei copii care cântă primul vers și suficient. Ei săracii probabil nu sunt învățați să meargă mai departe cu colinda, dar nici noi nu suntem învățați și nici noi nu suntem pregătiți. Și atunci tot ceea ce se numește colindă este cel mult, repet, un fond muzical la care suntem sau nu mai suntem atenți, dar care merge. Ne-l punem să fie un fond muzical, dar nu mai avem mesajul, nu mai căutăm sensurile, nu mai ascultăm cuvinte. Ascultăm fondul muzical, dar nu mai ascultăm cuvinte. Și atunci, pur și simplu, și colinda e după mintea noastră. De asta sunt foarte multe cerințe sau like-uri, cum se numesc ele pe internet, pentru colinda aceasta mult mai vulgarizată, mult mai comercială. Cei care sunteți de profesie, dascăl de muzică, știți foarte bine care este diferența între colinda autentică și colinda de comerț, care o găsești pe CD-uri prin toate mall-urile. Credincioși, vă spuneam de aceste câteva cuvinte care trebuie să determine sărbătoarea Crăciunului. Există două categorii în sărbătoarea Crăciunului, de fapt mai multe categorii, dar două categorii pe care le iubește Dumnezeu. E categoria omului simplu și categoria omului, am zice noi, de cultură, a omului, a intelectualului. E categoria omului care muncește. Și aici aș numi această categorie categoria păstorului. Două categorii, două tipologii merg la peșteră. Merge păstorul sau merg păstorii și merge magul sau magii. Merge omul simplu, toți sunt așteptați. Repet, pe toți îi așteaptă Hristos la peștera Betleemului. Nu face deosebire. Merge păstorul, omul simplu, și omul intelectual, merge magul, căutătorul în stele, căutătorul în cărți. Magii nu erau doar simpli cititori în stele. Magii reprezintă acea latură intelectuală din gândirea babiloniană, egipteană,
foarte profundă, care citiseră cu siguranță Septuaginta sau traducerea în limba greacă a Vechiului Testament, tradusă cu 300 de ani înainte de nașterea Mântuitorului. Și care se opriseră cu siguranță la acea referință din Cartea Numerelor, capitolul 17, versetul 24, care spune: o stea răsare din Iacob. Îl văd, dar încă nu-i. O stea răsare din Iacob. Un toiac de cârmuire din Israel. Cuvântul acesta, stea care răsare, a fost căutarea lor. Va veni o stea. Iar steaua a venit. Sigur, știința a încercat să ne explice conjuncția constelației Orion cu cei 3 magi. Las la o parte știința. Eu vorbesc de taina lui Dumnezeu. Și încep să cred că steaua care mergea înainte era lumina îngerului, era lumina lui Dumnezeu care, sub chip de stea, le arăta azimutul mântuirii, orizontul unde trebuiau să ajungă. Cu alte cuvinte, intelectualul este căutătorul în știință care trebuie să ajungă la Dumnezeu. Intelectualul care n-ajunge la Dumnezeu este deșteptul orgolios, filozoful care își creează propria lui filozofie. Omul ăsta este bun, îl asculți, e tobă de carte, dar nu te duce la finalitate. Finalitatea este acolo unde te întâlnești cu Dumnezeu. Și asta este latura intelectualului. Are vocația de a căuta steaua, are vocația de a deschide cartea, are vocația de a căuta sensul. Are chemarea aceasta de a spune din cultura lumii că finalitatea omenirii este Dumnezeu și a fiecăruia dintre noi. Și dacă n-ai ajuns la Dumnezeu, de fapt n-ai făcut mare lucru. Ți-ai umplut capul cu citate, ai citit cât ai putut și ai rămas un orgolios deștept. A doua categorie, categoria păstorului. Nu toți suntem tobă de carte. Nu toți suntem cu cartea sub braț. Mai trebuie cineva să fie și om simplu, dar în simplitatea frumoasă lui Dumnezeu. Păstorul, el își cultivă, am zice noi, trebuința vieții lui, materialitatea lui binecuvântată. Păstorul de la Betleem este cel care stă lângă turma oilor, în simplitatea lui cântându-L pe Dumnezeu. Și lui se descoperă Dumnezeu. Așa cum deșteptului, intelectualului, îi se descoperă prin carte, lui îi se descoperă real, îi vin îngerii. Îngerul care îți poate vorbi prin carte sau îți poate vorbi direct, lângă turma curată a oilor. Și le transmite acel mesaj. Și apoi încep și unii și alții să-și ducă daruri. Intelectualul, omul care probabil avea și bruma de avere, strânge lângă el aur, smirnă și tămâie. Noi în aceste scenete îi împărțim pe 3 categorii. Unul aduce aur, unul aduce smirnă, în Scriptură nu se spune așa. Au adus daruri de aur, smirnă și tămâie. Cu alte cuvinte, am putea crede că fiecare avea și aur și smirnă și tămâie. Cu simbolismul care înseamnă aur, regalitate, smirna și tămâia. Tămâia înseamnă sacerdoțiu, iar smirna este acea, cum să zic eu, mireasmă a creației. Împăratul și preotul, arhiereul și preotul veniți spre creație, fiecare își aduce darul lui. Nu îi împărțim, unul cărac, smirnă, unul tămâie și unul nu. Iar omul simplu își aduce frumusețea, mielul, simplitatea, curățenia, simbolul sufletului său, mielul care este adus ca dar. Și în același timp, ca prefigurare jertfelnică, tot Vechiul Testament s-au tăiat miei la templu. De când au plecat evreii din Egipt,
s-au sacrificat miei în așteptarea sacrificiului suprem, în așteptarea lui Dumnezeu, care va ridica păcatul lumii și care se va sacrifica. Ne arată cu alte cuvinte că toată categoria umană, și bogatul și săracul, și intelectualul și omul simplu, este chemat să aducă lui Dumnezeu ceva, să se bucure, să se uimească, să se umple de lumină, dar să aduci lui Dumnezeu ceva. Acel ceva înseamnă frumusețea, puritatea mielului, cu alte cuvinte, darul care mă reprezintă pe mine și apoi darul care îl reprezintă pe Dumnezeu. Aurul, tămâia și smirna. Regalitatea, sacerdoțiu și sfințenia sau sfințirea creației. Ceea ce făcuse Dumnezeu deja. Crease o lume și acum venea să o sfințească. Crease o lume și acum venea să o restaureze. Crease pe om și tot cosmosul la începuturi, deteriorându-se, a venit Dumnezeu ca împărat, ca preot să sfințească creația întreagă, decăzută. Iar creația îi aducea lui Dumnezeu puritatea, mielul. Îți aduce mielul cu care te-am așteptat o istorie întreagă. Ți-l aducem noi. Iar tu ne aduci nouă ce? Împăcarea, deschiderea, sfințenia, refacerea noastră ca odinioară și redeschiderea raiului. Prin Hristos, în acel moment, de fapt în jertfa crucii, raiul se deschide. De la Crăciun începe ușa raiului să se crape, iar pe Golgota este larg deschisă. Veniți binecuvântații Părintelui. Acesta este mesajul pe care ți-l aduce Dumnezeu, începând de la Crăciun și până la înviere și până la revărsarea Duhului Sfânt, care îți dă și puterea să mergi către ușa deschisă. Cam astea sunt simbolismele și cam așa trebuie să trăiască omul această taină. În starea aceasta de frumusețe, de căutarea sensurilor, de căutarea ceea ce, repet, ne implică pe toți. Lumea nu se mai împarte în fața lui Dumnezeu. Noi suntem o unitate. Nu există deștepți sau oameni simpli, există oameni. Există frumosul creației. Noi o împărțim, vedeți cât suntem noi de mărunți. Bogații, sponsorii și oamenii care se bucură de fasole și cârnați. Știu eu, dat așa la mila sponsorului. La Dumnezeu există omul. Nu există altceva. Și te învață Dumnezeu să privești omul. Chiar dacă arată impecabil, chiar dacă se dă dintr-o mașină extraordinară, chiar dacă are o funcție, tu să privești omul. Atât. Dacă omul este om, te bucuri de el. Dacă omul și-a pierdut calitatea umană, poate să fie să se dea jos din avion. Nu mai este om. Din avionul personal. Acesta este mesajul Crăciunului. Să te cauți pe tine în umanitatea asta frumoasă. Să te regăsești pe tine în omenitatea ta. În starea ta frumoasă în care îi aduci lui Dumnezeu, îl recunoști că este regele creației, este sfințenia creației și pe de altă parte și tu vrei să fii puritatea din creație, mielul din creație, așteptând pe adevăratul și marele miel, jertfa creației. Amin.